Jos picioarele de pe bancă. Unde sunt restul? Iar chiulezi de la ora de paneluri. Păi să vedeți că nu mă interesează. De azi nu-i mai iert. Îi umplu cu absențe nemotivate. Uită, din cauza ta mi-am uitat și catalogul. Hai, dă fuga după cel mai tare catalog de la cancelarie. Dar fii atent, ochii și catalogul. Îmi puc să mi-l aduci. Ce ți-a luat atâta timp? Păi, să vedeți că nu mă interesează. Aduc catalogul la catedră. Ce este ăsta? Ăsta nu este catalogul nostru. Păi, ce mi-ați cerut dumneavoastră? V-am adus cel mai tare catalog. Catalogul de la Mercador. Cele mai tari paneluri. Nu cred. Credeam că este doar un mit. Ei, vă place? Pot să răspui și eu. Nu fă pe deșteptul. Dacă mi-ai adus cel mai tare catalog, nu înseamnă că suntem la Cataramă. Dar pentru că ești aici, cu mine, îți voi spune și de ce sunt atât de încântat. Cei de la Mercadors au reușit să ducă pe piață paneluri de cea mai înaltă calitate. Și cu ce vin ei mai nou, este ABS, un material premium ce efectiv absorbe șocul în cazul unei lovituri în orice condiții meteo. Nu cumva acest ABS este acel material care este utilizat la realizarea bărilor de mașini de top? Exact de asta ești elevul meu preferat. Acest ABS este utilizat doar pentru realizarea produselor de top și cei de la Mercadors sunt singurii care utilizează acest material premium. Unici utilizatori de ABS, amigo. Unici. Hai că te lasați puțin mai repede pentru că vreau să mă pun să studiez catalogul. Domn profesor, nu ar trebui să-l duc înapoi la cancelarie? Mă fă să mă ridic la tine. Și în plus, săptămâna viitoare, pentru cei ce au lipsit, o să pregătesc o super lucrare de control doar din catalogul Mercadors. Și Paul, dă de veste, cine nu are acest catalog să profite acum, după o să vrea să dea bani pe el. În sfârșit un catalog adevărat și în sfârșit ceva nou pe piață.